Aici intervine SEO Monitor. SEO Monitor are infrastructura, resursele și experiența necesare pentru a poziționa rapid afacerea ta în top pe Google. Odată ajuns pe primele poziții în rezultatele Google, potențial clienții vor accesa site-ul tău. Împreună îi vom convinge să comandă de la tine și nu de la concurență. Pentru că, în final, scopul nostru este ca afacerea ta să crească. Cum procedăm? Analizăm domeniul de activitate, produsele și serviciile oferite de tine și mai ales competiția. Apoi facem un profil al consumatorului vizat și găsim cuvintele cheie potrivite pentru campania ta de SEO. Aducem experții SEO. Ei își setează obiectivele, își creează strategia și fac chestiile alea complicate pe care doar ei știu să le facă. Vezi rezultate. Da, rezultatele vor apărea din prima săptămână de campanie și nu vor înceta să te surprindă. Îți dăm raportul, vei primi de la noi un sumar săptămânal. Mai mult, poți urmări chiar tu oricând derularea campaniei tale de SEO. Oriunde ai fi, e suficient să intri în aplicația SEO Monitor și vei avea acces la un raport complet. Solicită acum o analiză gratuită pentru a afla potențialul business-ului tău.